Deci bun, salutare toată lumea, bine vă găsim episodul de Smash oficial Mobs. Ce fi? Noi acum știți că episodul trecut am fost cu Călin, dar acum nu pot să filmez cu Călin, pentru că este plecat, să zicem. Se joacă GTA 5, are și un canal de YouTube, se numește Călin Rup Oase, parcă așa, da, așa. Și nu uitați să apăsați butonul de like pentru să se înțelegeți. Pentru ca canalul ăsta calendar. Pentru ca canalul ăsta să ne cere și un fel de ghid. Dacă nu știați, o să fac video și pe calculator. Numai când o să termin cu și o să tai și o să revin imediat. Deci bun, am revenit cu episodul 4 din Smash oficial. Noi acum o să începem. Am pus o mică pauză pentru că vreau să merg la masă, să zic așa. Da, să zicem, da, la masă. Super, că bun. Ăsta e super tare. Da, e tare. Mare. Am răcit, cred, nu mai știu cum să mă duc. Nu am răcit. Și... Haide, cum am... Ebola, da, nu. Deci, nu uitați să vă abonați la Călin Rupe Oase. Până acum nu are niciun videoclip, dar vă rog să... este prietenul meu ăla din episodul 3 și 2 și 1 din jocul acesta. Eu cu el am vorbit, ne înțelegem și la Luș Infinit sau Infinit Întuneric, da, așa, Infinit Întuneric, și asta vede canalul. Face o treabă, face Minecraft, cum să zic, cred că face și jocuri horror, dar știu că face GTA 5. Au făcut GTA 5 și nu știu cum e face. Experiența asta pe telefon, dar el gen a făcut pe PC4, eu ținut telefonul lui tableta, adică frate pe Călin, eu ținut tableta și i-a filmat tableta. Nu că să fac și așa, sau vreți să gen. Mă, dar ce greu să orbe. Mă, greu să orbe. Ei, televizare. Bă, ciuperca, bă, și n-am luat-o. Mică ciuperca, bă, spartă. Dar nu știu cât durează puțin, o fi fain să dureze pe nivelul. Da, să fie un spor, știi, să dureze pe nivelul. Uite cum e asta. Să dureze pe nivelul, mă, uite, uite, foc. Loc,
Hai să vorbim despre viitor. Nu uitați să dați like, 50 de like-uri, ar fi super tare. Dar să vă abonați. Vă rog frumos să vă abonați dacă n-ați făcut-o. Și dacă vreți alte jocuri, dați încă 10 like-uri. Sau când o să fac mai multe jocuri și chestii, o să pun. Nu uitați să dați like acestui episod pentru șapca mea. Șapca din joc, gen chestia asta. Nu pentru katana, că e foarte smack. Sparge-te, bă! Oh, da, domnul, să-și spargă odată. Îți dă mă ce vreau să spărgea. I-am dat o katana peste fierul ăla ce-o fi. Rahatul ăla, nu mă a doua, a treia, a patra, a cincea, numai din 100.000 oară. Am ce place asta, uite unde și ce speed, asta e dus. Mamă, calculatoarele ăștia mi-e plac. Da. Mamă și ciuperca, nu, pa. Uite așa cum mă învârt, iau câte una, câte două, trage că ăsta de-a căzut și două. M-am jumate, deci, ia ăsta și doi. M-am băgut de la chestia asta. Gata? Gata, că... Da, nu. Cred că m-am apucat în microfon. Deci, nu uitați, stai că... Da, mai bine las așa, pentru că altfel mai se aude aproape deloc. Cred că este destul de tare, destul de tare. Cât am făcut? Nu, pe bine. Nu știu mai bine. 3 minute, ca să fie 11. 3 până... Da, e 11. Stai! Da, bă. Ăla o fost mereuță cu mine. Nu știu de ce, dar l-am înguiat, că de ce și nu știu. Cred că l-am scărpinat. Nu! Băiate! Du-te, mă! Ring, 4, 3. Ce puțin am de puțin. Da, nu apără shit.
Ne ținem până la 12 sau până la 25. Ne, eu îmi țin până la 2 la nivel. Gen 18 nu. Uai, cum era? Ce nașpa. Mama, nu de fapt. Haide-mă-n puiule, hai-mă-n puiule de calculatoare, calculatoare. O, ciuperca! Deci, bun, am revenit. Ce o să mă zic? Am revenit cu episodul. Mai avem câteva secunde de asta. Deci, nu uitați să dați like, share, să nu uitați să vă abonați dacă n-ați făcut-o și ne vedem data